Înainte de a intra la poliție, am vrut foarte, foarte mult să dau la marină, la US Navy, bineînțeles. Și bineînțeles că mă gândeam că una dintre destinațiile mele să fie către SEALS și așa mai departe. Și fiind tot timpul un nător bun, doar am crescut pe malul Dunării, am iubit apa, iubesc apa în continuare și am început să mă antrenez serios pentru tot ce vedeam eu în filme și citeam în programe despre antrenamentul SEALS și de tipul de scufundări și am încercat să replic, bineînțeles în variantă civilă, în variantă de, autodidact, o parte din antrenamente, o parte din teste, o parte din ce puteam ști, nu aveam internet la vremea respectivă, bineînțeles, dezvoltat ca acum. Uh, și fraților, a fost show, a fost show.